I said, empty your mind. Be formless, shapeless, like water. It's not an easy skill to learn. I've been practicing it for many years. Mie vorbești cu dumneavoastră că nu mai sunt de mult de vârsta voastră și întotdeauna să-mi arăți respectul cuvenit. Să nu mai fii copil prost și neisprăvit. De fapt, profesor, doctor, inginer. Sună mult mai bine dacă aș fi sincer că eu n-am muncit continuu ani de zile aici. E musai să vă repet că eu sunt mare și voi mici. Vrei să-ți vorbesc cu dumneavoastră bine? Dumneavoastră puteți lua o muie de la mine și nu vă supărați, să zic cu tot respectul cuvenit, care apropo nu se cere, ci vine pe merit și întotdeauna trebuie înapoi adus. Egal ca mărime și ca sens opus, adică trebuie să-l înapoiați așa cum a venit, ci nu deloc așa cum sigur v-ar fi convenit. Să știți că eu vorbesc cu unii la pertu și am admirat mereu ca nimeni altul. Lucrul ăsta nu-i valabil pentru dumneavoastră și toți care cred lumea din prejur mai proastă. Asta-i pentru mafios și polițai corupți, politicieni micinoși și baronii încrezuți, preoți ce iubesc copiii puțin prea tare și pentru avocații care scapă de închisoare, pentru toți care se cred asupra noastră, cei care se aseamănă cu dumneavoastră. Vă mulțumesc așa cum e tradiția română, dedicându-vă un deget de la fiecare mână. Iar pentru oamenii cinstiți și muncitori, pentru cei ce împrăștie iubire și valori, pentru cei care au mai mult de dat decât au luat, cei care au luptat, au tras, nu s-au lăsat și cei care s-au ridicat cu greu călcând pe ace, vouă nu pot să vă dau decât cu pace. One love.